A fost patriarh al Constantinopolului. De 2 ori a stat în cel mai înalt scaun bisericesc al lumii ortodoxe de atunci și a fost dat jos din el de 2 ori. Iar la sfârșitul vieții, într-o mănăstire de pe muntele Athos, ducea sacii la moară. Mergea la bucătărie și ajuta. Făcea ce făcea orice frate începător. Și nimeni din mănăstire nu-l vedea altfel decât pe cel mai mic dintre toți. Bărbatul acesta este primul sfânt canonizat vreodată pe pământ românesc. Iar canonizarea lui s-a făcut pentru că un domnitor a vrut să spele o vină pe care nu o făcuse el. Pe 11 august în fiecare an îl prăznuim pe Sfântul Ierarh Nifon, patriarhul Constantinopolului și mitropolitul țării românești. E un sfânt pe care noi, românii, ar trebui să-l cunoaștem mult mai bine decât îl cunoaștem acum. Pentru că el este cel care a așezat rânduiala în biserica de la noi într-o vreme în care aproape totul era în neorânduială. Și pentru că în doar câțiva ani petrecuți aici, a spus o singură propoziție care l-a costat totul. Mergem astăzi prin viața lui în 5 opriri. Un copil născut într-o familie de pribegi, al cărei tată fusese aruncat pe nedrept în temniță. Un tânăr care a umblat din loc în loc ca să învețe până și-a găsit un părinte duhovnicesc. Un ierarh care a urcat până în vârf și a fost aruncat de acolo de 2 ori. 2 ani în țara românească în care a pus totul la punct și apoi a fost alungat. Și în sfârșit, la moară, urmat de una dintre cele mai frumoase pagini din istoria noastră. După fiecare oprire, ne întrebăm același lucru. Și eu ce fac cu asta astăzi, în 2026? Vă previn de pe acum că viața acestui om nu este o viață liniștită. E o viață de om dat afară. Dat afară din scaun, dat afară din cetate, dat afară din țară. Și tocmai de aceea cred că ne privește foarte direct. Ca să înțelegem cine a fost, trebuie să începem cu tatăl lui. Pe tatăl lui îl chema Manuel. Era un om dintr-o familie bună din părțile Dalmației, pe pământurile de astăzi ale Serbiei. Slujea la curtea stăpânitorului locului, avea o funcție de răspundere și era socotit un om de încredere. Și tocmai de aceea a fost părât. Cineva l-a acuzat pe nedrept. L-au închis, iar cei care îl acuzaseră voiau să scape definitiv de el. Un om drept, care își făcuse treaba cinstit, ajunge în temniță nu pentru ceva ce a făcut, ci pentru ceva ce a spus altcineva despre el. L-a scăpat o femeie de la curte, o doamnă pe nume Irina. Ea a găsit o cale să-l scoată și l-a trimis cu o scrisoare la fratele ei, care era conducător în Peloponez. Iar acela l-a primit imediat cu cinste. Așa a scăpat de moarte un om nevinovat și așa a ajuns familia aceasta să trăiască departe de casă. Acolo, în Peloponez, Manuel s-a căsătorit cu o femeie pe nume Maria, dintr-o familie de vază. Au avut 3 copii, 2 băieți și o fată. Iar unul dintre băieți e cel despre care vorbim astăzi. La botez i-a pus numele Nicolae. Numele Nifon avea să-l primească mult mai târziu când s-a călugărit. Tatăl a murit când copiii erau mici, iar ce a făcut mama cu cei 3 copii spune totul despre femeia respectivă. Pe cel mai mare l-a închinat lui Dumnezeu. Pe Nicolae l-a dat la un dascăl să învețe carte, iar pe fata a ținut-o lângă ea ca să aibă și ea o mângâiere. Nu i-a tratat la fel, i-a tratat pe fiecare după ce era. Iar Nicolae a fost de la început un copil cu totul ieșit din comun. În scurtă vreme i-a trecut pe toți colegii lui și a trecut prin toată învățătura filozofică a vremii fără să se poticnească. Apoi a ajuns la un călugăr pe nume Ioasaf, un om cu multă experiență duhovnicească. De la el a învățat mai departe și tot de la el a primit pentru prima dată haina călugărească. Dar nu a rămas mult acolo, a plecat mai departe. Iar felul în care a plecat este cheia întregii lui vieți. Ori de câte ori auzea că undeva trăiește un om cu viața aleasă, mergea acolo. Nu ca să se laude că l-a văzut, ca să ia ceva de la el. Strângea de la fiecare ce era mai bun, așa cum strânge albina din fiecare floare. Și nu a plecat niciodată cu mâna goală de la niciunul. Haideți să ne oprim o clipă și să vedem ce învățăm noi de aici. Întâi, nedreptatea făcută unui părinte se simte în toată casa. Tatăl acelui copil a fost închis pe nedrept, iar copilul s-a născut departe de pământul familiei într-o casă care fugise. Mulți dintre noi purtăm ceva asemănător. O nedreptate care nu ni s-a făcut nouă, ci părinților noștri. Un loc din care familia a plecat și nu s-a mai întors. O muncă pierdută pe nedrept. O vorbă rea care a schimbat un destin. Iar noi purtăm urmarea fără să fi fost acolo. Uitați-vă ce a ieșit în cazul lui. Din familia aceea alungată a ieșit un om care avea să așeze rânduiala într-o țară întreagă. Nu spun că orice nedreptate se întoarce în bine. Ar fi o minciună. Spun altceva. Că nedreptatea suferită de părinți nu-ți hotărăște ție viața. Poate să-ți hotărească împrejurările, nu și direcția în viață. Al doilea lucru, cum se învață de fapt.
Omul acesta nu a stat la un singur dascăl, a mers la mulți, a luat de la fiecare ce era bun și a mers mai departe. Iar diferența dintre a colecționa oameni și a învăța de la ei este o singură întrebare. Ce s-a schimbat în viața ta după ce l-ai ascultat? Dacă nu s-a schimbat nimic, nu ai învățat, ai consumat. Pasul practic pe care îl putem pune în aplicare este alege un singur lucru pe care l-ai auzit în ultima lună de la cineva mai bun decât tine. Un lucru și fă-l în zilele acestea. Tânărul acesta ajunge până la urmă la un om care va schimba viața. Și vreau să vedeți exact ce a făcut când l-a întâlnit, pentru că gestul acela este, cred eu, cel mai folositor din tot materialul de astăzi. A auzit despre un părinte pe nume Zaharia, un om cu viață duhovnicească adâncă, știutor de carte în 2 limbi, care venise de la o mare mănăstire din muntele Athos și trăia acolo într-un oraș din apropiere. Și s-a dus la el. Acum ascultați ce a făcut când a ajuns. Nu i-a cerut sfaturi generale, nu l-a întrebat lucruri înalte despre rugăciune. I-a spus tot. Toată viața lui, tot ce avea în suflet, tot ce-l frământa. Și l-a rugat să fie părinte duhovnicesc. Iar Zaharia, văzând cu ce fel de om are de-a face, nu unul deștept, ci unul smerit, l-a luat lângă el și l-a făcut călugăr de plin. Pentru că până atunci Nicolae avea doar începutul călugăriei, primit de la primul lui dascăl. Apoi a fost hirotonit diacon, au trecut împreună prin locuri și vremuri grele. Au ajuns până în Albania, unde erau ani de mari frământări și unde conducătorul locului i-a primit cu bucurie pentru că auzise dinainte despre viața lor. Acolo, Nifon a fost hirotonit preot și tot acolo a văzut cu ochii lui cum arată o țară peste care vine războiul. Oștile înaintau, oamenii fugeau care încotro, unii spre mare, alții spre peșteri și prin munți. Iar cei 2 părinți au luat o hotărâre care merită toată atenția noastră. Au plecat și ei. Nu au rămas în frunte primejdea. Nu au socotit că fuga într-un astfel de context este o rușine. Au plecat, așa cum spune Scriptura că trebuie să faci uneori. Dați loc mâniei și așteptați să treacă. Și au ajuns la Ohrid, unde au găsit o mănăstire mare, închinată Maicii Domnului și au rămas acolo o vreme în liniște. Haideți să vedem ce învățăm de aici. În primul rând, și e cel mai practic lucru pe care vi-l spun astăzi, spune-i cuiva totul. Omul acesta a ajuns patriarh al Constantinopolului, dar înainte de asta a stat în fața unui părinte și a spus tot ce avea în suflet fără să ascundă nimic. Iar noi facem exact invers. Mergem la spovedanie și spunem lucrurile pe care le putem spune. Cele grele le păstrăm la urmă, apoi le lăsăm pe data viitoare, iar apoi le uităm. Iar lucrul acela nespus stă acolo ani de zile și se face din ce în ce mai greu de spus. Ce nu spui, crește. Nu se micșorează cu timpul, crește. Iar preotul din fața ta nu se sperie. Auzi lucruri mult mai grele decât ale tale. Cel care se sperie ești tu în drum spre biserică. Iar frica aceea se termină în 2 minute după ce ai început să vorbești. Al doilea lucru. Un părinte duhovnicesc nu este un consilier. Astăzi căutăm sfaturi, cerem păreri, ne interesează ce zice cutare despre situația noastră. Legătura despre care vorbim aici este altceva. E o legătură în care cineva te cunoaște întreg și răspunde pentru tine înaintea lui Dumnezeu. Iar asta nu se construiește în 15 minute, o dată pe an, în ajunul unui praznic. Așadar, dacă ai un lucru nespus la spovedanie, unul singur, îl știi tu foarte bine. Pune-ți-l în gând să spui la următoarea spovedanie. Urmează partea în care omul acesta ajunge în vârf și tot acolo urmează partea în care este aruncat de acolo. Vreau să vedem cum s-a purtat în cele 2 situații, pentru că diferența dintre ele este aproape inexistentă și tocmai asta este uimitoare. Mai întâi a fost dat jos părintele lui. Zaharia ajunsese fără să vrea patriarh la Ohrid. L-au rugat clerul și poporul, iar el nu a putut refuza. A păstorit bine, iar apoi a fost scos din scaun printr-o hotărâre venită de sus. A plecat împreună cu Nifon spre Constantinopol ca să afle măcar de ce. Nu a mai apucat să afle, s-a îmbolnăvit pe drum și a murit acolo, îngrijit până la capăt de ucenicul lui. Nifon l-a mormântat și a rămas singur. A plecat atunci la muntele Athos și acolo a făcut ceva ce mi se pare extraordinar. A umblat pe la toate peșterile, pe la toate chiliile, pe la toate schiturile din jurul Careei. De la fiecare părinte cerea rugăciune și binecuvântare. Un om cu carte multă, hirotonit preot, umbla din chilie în chilie ca un începător. A găsit într-o peșteră niște călugări care trăiau numai din lucrul mâinilor lor și s-a alăturat lor. Iar el se întreținea scriind. Avea un scris foarte frumos și îngrijit și copia cărți. Apoi a fost chemat la Marea Lavră, unde a stat mai bine de 1 an. Și acolo s-a făcut mai mic decât toți, împlinind orice ascultare cu bucurie.
iar din pricina asta i-a vișit vestea în toate părțile. Rămăsese fără arhiereu Marea Biserică a Salonicului. A căutat peste tot un om vrednic și l-au găsit pe el. S-a codit, era teamă de greutatea răspunderii și mai ales de slava deșartă care vine cu astfel de treaptă. A primit-o fără să o-și fi dorit. Ce le spunea oamenilor de acolo merită repetat pentru că este foarte concret. Le spunea să nu lipsească milostenia dintre ei, să dea săracilor, văduvelor, celor nedreptățiți, străinilor, celor din închisori, celor flămânzi, celor care nu au cu ce se îmbrăca. Tuturor celor lipsiți, spunea el, să le dați din belșug și fără să vă opriți. Ați observat cine e pe lista aceea? Nu sunt oameni simpatici, sunt oameni incomozi pe care de obicei îi ocolim în societate. Iar el nu a spus ajutați pe cine merită, a spus dați tuturor celor lipsiți. N-a trecut multă vreme și a murit patriarhul Constantinopolului. S-au adunat toți arhiereii ca să aleagă un om potrivit și l-au ales pe el. Iar de aici începe partea grea. Îndreptarea pe care o făcea deranja. Oamenii pe care îi scotea din obiceiurile rele nu au răbdat și prin uneltiri a fost scos din scaunul patriarhal. S-a dus atunci la o mănăstire de lângă mare închinată Sfântului Ioan Botezătorul. Și acolo a trăit atât de frumos, încât a ajuns iarăși vestit. Veneau oameni de pretutindeni ca să-l asculte și fiecare pleca acasă îndreptat. Iar din pricina asta, întreg poporul l-a chemat înapoi în scaun și a urcat a doua oară. Și a fost dat jos a doua oară. De data asta a fost pârât mai sus, la sultan, care l-a trimis sub pază la Ohrid. Acolo a locuit pe lângă o biserică mică și nici acolo nu și-a schimbat nimic din rânduiala lui. Aceleași posturi, aceleași rugăciuni, aceeași măsură. Iar din locul acela unde fusese trimis ca să fie uitat, i-a ieșit din nou vestea, atât de departe încât s-a auzit până în țara românească. Să ne oprim o clipă și să vedem ce învățăm de aici. În primul rând, și e lucru central al vieții lui, priviți în cele 4 situații. Patriarh, dat jos. Patriarh din nou, dat jos din nou. Și acum întrebarea, cu ce a fost el diferit în scaun față de cum era în afara lui? Cu nimic. Aceeași rugăciune, același post, aceeași grijă față de oameni. Când era în vârf, învăța poporul, când era trimis sub pază într-un oraș străin, învăța poporul. Omul acesta nu era patriarh, era ceea ce era, iar patriarhia a fost doar o haină pe care i-au pus-o și au luat-o de 2 ori. Iar aici este întrebarea pentru noi și una incomodă. Cine ești tu fără funcția ta? Fără titlul de pe ușă, fără poziția din firmă, fără rolul din familie? Pentru că mulți dintre noi am ajuns să fim funcția noastră. Iar când o pierdem prin concediere, prin pensionare, prin plecarea copiilor de acasă, nu pierdem o haină, ne pierdem pe noi. Semnul că ești sănătos duhovnicește e simplu. Dacă mâine ți s-ar lua tot ce ai mai ști ce ai de făcut mâine dimineață? El știa. Al doilea lucru. Cum se poartă cineva care a fost dat jos? Nu a scris nimănui, nu a strâns o tabără, nu a pornit o ceartă, o revoltă, s-a dus la o mănăstire și a trăit acolo atât de curat încât l-au chemat oamenii singuri înapoi. Pentru că a luptat, s-a întors pentru că a rămas ce era. Iar dacă ai fost și tu scos din ceva pe nedrept, asta este calea. Nu te justifica ani de zile, nu-ți construi dosarul, fă-ți treaba bine acolo unde ai ajuns. Timpul lucrează pentru cei care nu se agită. Așadar, ia lista lui și alege un singur om din ea, un bătrân singur, un om cu datorii, cineva dintr-o familie greu încercată și fă-i un bine concret cât mai repede. Și acum ajunge la partea care ne privește pe noi, românii. Un domnitor de la noi aude despre el și îl aduce în țară. Și ce urmează sunt 2 ani în care omul acesta a schimbat fața bisericii de aici și o singură propoziție care l-a costat totul. Domnitorul Radu cel Mare a auzit despre el și a vrut să-l aducă. L-a chemat, l-a văzut cu ochii lui, a stat de vorbă cu el și și-a dat seama imediat ce fel de om are în față. I-a spus că îl vrea în țară pentru că țara are mare nevoie de el. Iar răspunsul Sfântului Nifon arată exact în ce situație era. L-a întrebat simplu. Cum aș putea să vin în țara ta când vezi și tu în ce prigoană mă aflu? Iar domnitorul i-a răspuns. Nu purta grijă asta, las-o pe seama mea. Și așa a fost. A cerut și a obținut ca el să fie lăsat să vină. Iar când a ajuns, i-a spus ceva ce ar trebui scris pe pereți. Eu să conduc, iar tu să ne îndreptezi și să ne înveți legea lui Dumnezeu. Să-mi fii tată și păstor, mie și tuturor oamenilor. Fiecare la locul lui. Așadar, Sfântul Nifon a venit și a găsit o biserică neorânduială. Oameni nesupuși, obiceiuri rele intrate în viața de zi cu zi, rânduieli încălcate de multă vreme
și a făcut atunci ceva ce niciun erar nu mai făcuse aici. I-a chemat pe toți. Pe toți stareții de la toate mănăstirile, tot clerul, pe domnitor, pe toți boierii, preoți și mireni. Și a ținut un sobor sau un sinod mare. Acolo le-a vorbit limpede și fără ocolișuri despre rânduiala bisericii, despre slujbe, despre datoria conducătorilor, despre mănăstiri și biserici. Și a așezat totul după canoanele bisericii. Apoi a făcut pasul cel mai important dintre toate. A hirotonit 2 episcopi și le-a dat fiecăruia o zonă limpede, cu hotare precise, ca să știe fiecare de ce răspunde. Să ne oprim o clipă asupra acestui lucru pentru că se trece foarte ușor peste el. Până atunci, o țară întreagă avea practic un singur ierar, iar de la el încoace a avut o structură. Organizarea bisericii noastre, cea de care ne folosim și astăzi când mergem la parohia noastră, care ține de episcopia anume, începe de la omul acesta. Și acum momentul decisiv. Domnitorul își măritase sora cu un bărbat care era deja căsătorit. Bărbatul acela avea o soție pe care o părăsise fără nicio vină din partea ei, iar Sfântul Nifon a spus lucrul acesta pe față. I-a spus domnitorului că nu se poate așa, că trebuie îndreptat și că femeia părăsită trebuie să-și primească înapoi locul de cinste. Nu a spus-o pe la spate, a spus-o în față de față cu boierii. Iar reacția a fost imediată. Domnitorul a alungat de la curte și a poruncit ca nimeni să nu-l mai ia în seamă și să nu-i mai dea nimic. Un fost patriarh al Constantinopolului a ajuns dintr-o dată un om pe lângă care toți trebuiau să treacă fără să-l vadă. Iar el nu s-a clătinat, nu a cerut nimănui nimic. Și aici intră în poveste un tânăr. Un boier tânăr pe nume Neagoe, care răspundea de vânător la curte. Băiatul acesta a început să-i ducă mâncare. Uneori pe față, alteori pe ascuns, când nu se putea altfel. Era o faptă mare. Era mâncare dusă unui om flămând. Iar bătrânul îl întărea la rândul lui cu cuvintele lui. Ține minte numele acesta, ne întoarcem la el imediat. Domnitorul a mai încercat odată. A trimis după el în taină și a vorbit frumos. Iartă-ne, îți dăm avere cât îți trebuie, du-te unde vrei, o să am eu grijă de hrana ta, numai să nu te mai amesteci în chestiunea aceea a căsătoriei. Adică, îți dăm tot, nu mai retrageți cuvântul. Iar el i-a amintit că nu venise de capul lui, ci fusese chemat cu multe rugăminți ca să învețe legea lui Dumnezeu. Și i-a spus, dacă v-am învățat ceva rău sau nedrept, spuneți voi și dați-mă în vileagă. Iar dacă nu, atunci mă alungați pentru că v-am spus adevărul. Apoi a adăugat o propoziție grea, pe care nu a rostit-o cu ură, ci cu durere. Mă veți căuta și nu mă veți găsi. Și a plecat din țară. Haideți să vedem ce învățăm de aici. Adevărul spus celui puternic. Omul acesta avea totul de pierdut și nimic de câștigat. Era în țară străină, adus de acel domnitor, ținut de el, protejat de el. Un singur cuvânt și rămânea la locul lui cu toate onorurile și cu avere. Și a spus adevărul. Fiți atenți însă la cum l-a spus, pentru că aici greșim cel mai des. Nu a atacat omul, a arătat fapta. Nu a spus ce fel de om ești tu, a spus lucrul acesta nu este drept și trebuie îndreptat. Este o diferență uriașă și o diferență dintre a mustra și a jigni. Iar tu, în familia ta sau la locul tău de muncă, ai probabil un lucru pe care îl vezi și nu îl spui. Nu-ți cer să-l spui mâine, îți cer doar să nu te mai minți că nu-l vezi. Al doilea lucru. Prețul care ți se oferă ca să taci. Priviți ce i s-a oferit. Nu i s-a cerut să facă rău. I s-a cerut doar să nu se mai amestece. Avere, liniște, hrană asigurată, plecare onorabilă, pentru un singur lucru, tăcerea. Așa arată aproape întotdeauna. Nu ți se cere să minți. Ți se cere doar să nu mai spui. Iar cine acceptă odată, nu mai spune nimic niciodată. Al treilea și cel mai încurajator, fapta măruntă a unui om tânăr. Un băiat de la curte a dus de mâncare unui bătrân alungat. Atât. Nu a schimbat o lege, nu a ținut un discurs, nu a înfruntat pe nimeni. A adus mâncare. Iar din gestul acela mărunt a ieșit peste ani tot ce vom vedea în ultima parte. Rețineți lucrul acesta dacă nu rețineți nimic altceva astăzi. Nu știi niciodată ce pornești când faci un bine mic unui om pe care toți l-au lăsat. Gândește-te acum la un om pe care lumea din jur l-a dat la o parte. Cineva cu care nu mai vorbește nimeni la serviciu, o rudă cu care s-a certat toată familia, un vecin de care s-a săturat scara. Du-te la el în zilele acestea. Nu ca să rezolvi ceva, doar du-te și vorbește cu el. Și acum ajungem la partea de care v-am spus la început, la moară. Și la o noapte petrecută la curtea de Argeș, care a schimbat istoria noastră bisericească. A plecat din țară și a ajuns înapoi la muntele Athos.
Asta mai bine de un an la mănăstirea Vatoped, apoi s-a mutat la mănăstirea Dionisiu, unde mai fusese odinioară. Și acolo a rămas până la sfârșit. Acum ascultați cum a trăit acolo un fost patriarh al Constantinopolului. Făcea absolut tot ce făceau ceilalți frați. Mânca la fel, postea la fel, muncea la fel, mergea la moară și măcina, ajuta la bucătărie. Ajuta la orice ascultare era nevoie, atât cât îl țineau puterile. Celorlalți frați le era rușine. Le era rușine de smerenia lui. Adică, oamenii aceia se uitau la un bătrân care fusese în vârful lumii ortodoxe, din punct de vedere administrativ, și care acum ducea saci și se rușinau de ei înșiși. Ce le spunea el tuturor era un singur lucru spus mereu. Vai de cel pe care îl găsește moartea nepocăit. Pentru că în iad nu mai este pocăință. Și le spunea, ca să-i încurajeze, că pocăința a scos oameni din situații din care nimeni nu credea că mai iese. Iar despre el se știa că a miluit atât săraci și a scos atâți oameni de robie, încât nu-i mai ținea nimeni socoteală. Când și-a cunoscut sfârșitul, s-a bucurat. I-a chemat pe toți frații și le-a spus că pleacă. I-a binecuvântat pe toți și a cerut iertare de la toți. Iar apoi a făcut ceva ce vreau să auziți foarte limpede. A arătat dragoste, nu ură față de cei care îi făcuseră rău. Pe cei care erau sub blestem, i-a iertat și a dezlegat. Adică omul acesta a alungat de 2 ori din scaun și odată dintr-o țară și a folosit ultimele puteri ca să-i dezlege pe cei care îi loviseră. S-a împărtășit și a plecat. Era în luna august anului 1508. L-au mormântat cu mare cinste, iar la mormântare au venit călugări de la toate mănăstirile din Atos. Iar în țara românească s-au împlinit una câte una cuvintele lui. Domnitorul care îl alungase s-a îmbolnăvit greu. Au venit peste el necazuri, în țară s-au stârnit tulburări, iar în biserică s-a stricat rânduiala pe care tocmai o așezase Sfântul Nifon. Și înainte de sfârșit l-au căutat pe sfânt, exact cum îi spusese, și nu l-au găsit. A murit așa. Iar după el a urmat ani foarte grei pentru țară, ani de domnii schimbate, de prigoană împotriva unor familii de boieri, de fugă peste Dunăre. Nu intrăm acum în amănunte, nu de asta avem nevoie astăzi. Este de ajuns să spun că în tot răstimpul acela, familia Basarabeștilor a fost ocrotită și a scăpat din toate. Iar la capătul acelor ani a ajuns domn tocmai băiatul acela, tânărul care ducea de mâncare unui bătrân alungat, Neagoe Basarab. Și primul lucru la care s-a gândit după ce a așezat rânduiala în țară a fost părintele lui. A trimis boieri de încredere la muntele Atos ca să aducă moaștele Sfântului Nifon acasă. Iar motivul pentru care le voia spune totul despre el. Nu le voia ca să aibă țara o comoară, le voia ca să se șteargă vina domnitorului dinaintea lui și a tuturor celor care îi făcuseră rău Sfântului. Să ne oprim o clipă aici. Omul acesta se ruga pentru iertarea unui om care nu era rudă, care murise și care îl alungaseră pe cel de care el se legase sufletește. Călugării de la Dionisiu nu au vrut să dea moaștele, nici măcar nu voiau să lase pe cineva să se apropie de mormânt. Iar trimisul domnitorului le-a spus doar atât. Să nu vă temeți, noi ne bizuim pe credința stăpânului nostru. Și, văzând atâta credință, părinții au spus, faceți cum vreți. Au deschis mormântul. Iar când moaștele au fost scoase, s-au adunat călugări de la toate mănăstirile ca să se închine și acolo s-au vindecat oameni. Le-au adus în țară, iar domnitorul a adunat tot clerul și pe toți boierii și i-a ieșit înaintea părintelui său sufletesc. A luat Racla în brațe și a sărutat-o cu lacrimi. Și apoi a făcut lucruri pentru care a înținut toată partea aceasta. A dus Racla și a așezat-o deasupra mormântului domnitorului care l-a alungase pe sfânt. Și s-a rugat acolo toată noaptea împreună cu tot poporul pentru iertarea acelui om. Iar spre dimineață i s-a arătat un semn. Mormântul de desubt s-a deschis și s-a văzut în el urma unei morți neîmpăcate. Apoi, din Racla Sfântul a izvorât apă. Apa aceea a curs peste mormânt de desubt și l-a spălat. Iar ce era întunecat s-a arătat luminat, apoi totul s-a închis la loc singur. În continuare, a poruncit să se facă o raclă din argint curat, suflată cu aur și împodobită cu pietre scumpe. Pe capac a cerut să fie zugrăvit chipul Sfântului, iar la picioarele lui a cerut să fie zugrăvit el însuși îngenunchiat. A trimis racla înapoi la muntele Atos cu mare cinste, iar călugării de acolo, în semn de recunoștință, i-au dăruit capul Sfântului și o mână pe care le-a purtat cu el peste tot pe unde mergea. Peste mormântul Sfântului, în Atos, a zidit o biserică, iar acasă a ridicat biserica de la Curtea de Argeș, cea pe care o știm cu toții.
A pus în pridvorul ei 12 stâlpi de piatră care închipuie pe cei 12 apostoli și 12 trepte la intrare. Iar la sfințirea ei, în august 1517, au venit patriarhul Constantinopolului, 4 mitropoliți, stareți de la mănăstirile Atosului și tot clerul țării. Și tot atunci, acolo, s-a făcut și lucru pentru care ne-am adunat astăzi. Slujba Sfântului Nifon a fost binecuvântată de patriarh și de tot soborul, adică a fost trecut oficial în rândul sfinților. Ziua rânduită pentru pomenirea lui a fost 11 august, iar aceasta a fost cea dintâi canonizare a unui sfânt făcută vreodată pe pământ românesc. Ce învățăm noi de aici? Smerenia de la moară. Un om care a stat în cel mai înalt scaun al bisericii ducea saci, iar ceilalți se rușinau uitându-se la el. Nu se rușinau pentru că îi mustra, nu spunea nimic. Se rușinau pentru că vedeau cât de departe putea ajunge și cât de puțin făceau ei. Așa lucrează un om cu adevărat smerit. Nu te apasă, te trage în sus. Iar dacă vrei să știi dacă ai smerenie sau doar o părere despre ea, întrebarea este una singură. Ce faci când ți se dă o treabă sub nivelul tău? Al doilea, și e lucrul cel mai mare din toată viața asta, iertarea care trece dincolo de moarte. Un domnitor a petrecut o noapte întreagă rugându-se pentru un om care murise și care greșise nu față de el, ci față de altcineva. Iar noi nu putem ierta oameni vii care ne cer iertare în față. Sunt oameni care au murit certați cu noi, un părinte cu care nu ne-am împăcat, un frate, un prieten, cineva căruia nu am mai apucat să-i spunem. Iar noi rămânem cu asta uneori toată viața, crezând că nu se mai poate face nimic. Se poate. Se face pomelnic, se face milostenie pentru sufletul lui, se face rugăciune și se face mai ales iertarea din inima ta care nu mai are nevoie de acordul lui. Ce a făcut Neagoe Basarabă noaptea aceea putem face și noi. Nu cu o raclă de argint, cu un pomelnic și o lumânare. Iar al treilea, de unde a pornit totul. Un băiat a dus mâncare unui bătrân flământ, iar din gestul acela a ieșit peste ani biserica de la Curtea de Argeș. De la un lucru atât de mic încât nici nu merita povestit. Așa se scriu de fapt lucrurile mari. Așadar, dragilor, praznicul este pe 11 august. 4 lucruri concrete. 1. Lucrul nespus. Dacă ai ceva ce nu ai spus niciodată la spovedanie, spune-l cât mai repede, doar pe acela. 2. Un pomelnic pentru cineva cu care ai rămas certat, mai ales dacă a murit. Iertarea nu are nevoie de acordul celuilalt. 3. Un om lăsat deoparte, cineva cu care nu mai vorbește nimeni. Du-te la el, nu ca să rezolvi ceva, doar du-te. 4. O treabă sub nivelul tău. Fă în zilele acestea odată o muncă pe care de obicei o lași altcuiva. Spălatul vaselor, curățenia, o treabă la biserică. Fă-o fără să spui nimănui. Iar în concluzie, haideți să facem o mică recapitulare. Un copil dintr-o familie alungată din pricina unei acuzații nedrepte. Nedreptatea suferită de părinți nu-ți hotărăște ție direcția. Un tânăr care a stat în fața unui părinte și a spus tot. Ce nu spui, crește. Un ierarh urcat de 2 ori în vârf și dat jos de 2 ori și a fost exact același om în toate cele 4 situații. Un mitropolit care a așezat rântuiala într-o țară întreagă și a fost alungat pentru o propoziție, nu ți se cere niciodată să minți, ci doar să taci. Și un băiat care a dus mâncare unui bătrân flămând din care a ieșit peste ani biserica de la Curtea de Argeș și cea dintâi canonizare de pe pământ românesc. Dacă ar fi să duceți acasă un singur lucru, aș vrea să fie acesta. Omul acesta a fost dat afară din tot ce a avut, din scaun, din cetate, din țară și nu i-a rămas nimic în afară de ceea ce era el. Iar ce era el a fost de ajuns. În încheiere, am să vă cer ceva și nu este un îndemn de formă. Aș vrea să-mi scrieți în comentarii, după ce vă abonați desigur, un singur lucru. Un moment în care cineva v-a făcut un bine mărunt la care nu s-a gândit nimeni și care s-a dovedit mai târziu că v-a schimbat complet drumul în viață. Mâncarea aceea dusă pe ascuns, ca să zic așa. Un telefon, o vorbă, un ajutor pe care nu l-ați cerut sau dacă acum sunteți în partea în care ați fost scoși din ceva și încă nu se vede nimic, scrieți-mi doar atât. Încă aștept. Eu am să citesc fiecare comentariu, iar dacă v-a fost de folos ce am vorbit astăzi, trimiteți materialul unei singure persoane despre care știți că are nevoie de el. Sfinte Ierarhie Nifon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi.